Hei, salut și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi facem familia bogată. Alex, hai la masă! Of, tată! Mănâncă. Mănânc, tati. Pot să zic ceva? Ce este scumpul? Da, eu când o să mă duc și eu la școală? Că deja toți colegii mei se duc. De la grădiniță. Fix mâine, dacă nu știai. E mâine? Du-te, pregătește-ți ghiozdanul de școală, dar nu trebuie să te pregătești, numai trebuie să spui câteva lucruri în penar în el și atât, și o foaie, și să ducem niște flori la doamnă. Bine, tati, mă duc acum să-mi caut penarul de grădiniță. Unde e penarul de grădiniță? Opa, am îmburdat aici ceva. Am vrut să îmburt ceva. Așa. Hai să-mi pregătesc ghiozdanul. S-au culcat și se trezesc a doua zi. Scumpule, trezește-te! Da, tati, m-am trezit. Trebuie să mergem la școală imediat. Ok, tati. Ia-ți ghiozdanul și du-te și vin afară. Ok, tati. Probabil că mă așteaptă tati. Of, trebuie să mă duc repede. Să-i dai la doamna profesoară. Bine, tati. Să fii cu minte. Pa, tati. Oh, bună, doamnă profesor. Bună ziua, doamnă profesor. M-am încurcat prima zi. Uite, am aici un buchet de flori pentru dumneavoastră. Mulțumesc, dragule. Cine vrea să ia un loc, scuze. Cine vrea să iasă la tablă? Eu, doamna profesoară, eu. E bine, doamnă? Da, este foarte bine. Și dacă vreți și partea a doua, o să facem și partea a doua. Numai apăsați butonașul de like și să strângem la acest episod 10 like-uri. Pa!